Informații bombă din dosarul spăgii de la Direcția Vamală București. Șeful instituției a fost interceptat în timp ce negocia cu un afacerist italian plata în avans pentru un apartament. Răspunsurile în italian ale lui Paul Petrov pare că i-au pus în încurcătură pe anchetatori. Aceștia au scris în referatul de arestare că dialogul este neinteligibil. Georgiana Murgilă vine cu detalii. Bun găsit, iată, vorbim despre interceptări incendiare din dosarul vameșilor prinși că luau șpagă de la afaceriști care aduceau produse contrafăcute în România. Ei bine, în ceea ce îl privește pe Paul Petrov, șeful Direcției Regional Vamale din București, acesta este acuzat de favorizarea făptuitorilor, fiind filmat practic atunci când arată unui afacerist un document care venea de la Poliția Română și care cerea date despre un control efectuat la firma sa. Așadar, vorbim despre un document secret pe care i-l ar fi arătat acestui afacerist, acuză procurorii. Pe de altă parte, el este acuzat și că ar fi pretins mită unui afacerist italian. E bine, atunci când afaceristul italian a vorbit, iată, cu Paul Petrov la telefon, iar iată, anchetatorii au și interceptat această discuție, i-a vorbit în italiană despre obținerea unei autorizații în legătură cu o firmă pe care acesta o deținea, o firmă în care era asociat cu parteneri sârbi. E bine, vorbind în italiană, se pare că și Paul Petrov i-a răspuns tot în italiană, însă italiana lui fiind mai stâlcită, pare să că i-a pus în încurcătură pe anchetatori, pentru că o mare parte din acest dialog a fost trecut la neinteligibil de către anchetatori în referatul cu propunere de arestare preventivă. Tocmai de aceea, iată că vorbim despre o parte din acest dialog care nu a putut fi redat din interceptări. E bine, vă reamintesc, Paul Petrov a fost arestat preventiv, având în vedere acuzațiile grave care îi se aduc, de asemenea și alți vameși au primit de asemenea mandate de arestare preventivă. Cu toții au contestat această decizie a Tribunalului București și urmează ca săptămâna viitoare să se judece contestația la Curtea de Apel.